Capitolul 7. Planificarea organizată, cristalizarea dorinței și orientarea ei către acțiune, al 6-lea pas care conduce către îmbogățire. Până acum ai învățat că tot ceea ce creează sau dobândește omul începe sub forma unei dorințe. De-a lungul călătoriei sale de la o realitate abstractă la una concretă, această dorință trece prin atelierul imaginației. Acolo sunt create planuri care duc la transformarea ei în echivalent fizic. În capitolul 2 ți s-a spus să urmezi 6 pași practici, clar, ca primă etapă spre transformarea dorinței tale în echivalentul ei material. Unul dintre acești pași este acela de a alcătui un plan concret, practic și clar definit, prin care să poată avea loc această transformare. În continuare vei afla cum să creezi un astfel de plan practic. Punctul A. Asociază-te cu oricât de mulți oameni este nevoie pentru crearea și punerea în aplicare a planului sau a planurilor pentru acumularea bogățiilor. Pentru a face acest lucru trebuie să aplici principiul grupului de consultanță descris într-un capitol viitor. Este absolut esențial să respecti întocmai instrucțiunile din acel capitol. Nu uita acest lucru. Punctul B. Înainte de a-ți forma grupul propriu de consultanță, decide ce avantaje și beneficii le poți oferi membrilor grupului în schimbul cooperării lor. Nimeni nu va munci fără vreo compensație. Nici o persoană inteligentă, pe de altă parte, nu se așteaptă și nici nu-i va cere alteia să muncească fără a-i da ceva în schimb, chiar dacă această compensație nu trebuie să fie întotdeauna sub formă de bani. Punctul C. Aranjează să te întâlnești cu membrii grupului tău de consultanță de cel puțin 2 ori pe săptămână și chiar mai des, dacă este posibil, până când ați perfecționat planul pentru acumularea banilor. Punctul D. Menține o armonie perfectă între tine și membrii grupului tău de consultanță. Dacă nu reușești să respecti aceste instrucțiuni ad literam, ai toate șansele să eșuezi. Principiul grupului de consultanță nu poate fi aplicat cu succes acolo unde nu există armonie perfectă. Îți reamintesc 2 lucruri. Te-ai angajat într-o chestiune deosebit de importantă pentru tine. Pentru a fi sigur de succes, trebuie să dispui de planuri perfecte. 2. Trebuie să folosești avantajul experienței, al educației, al abilității native și al imaginației altor minți. Acest lucru este în armonie cu metodele urmate de fiecare persoană care a acumulat o avere. Niciun individ nu dispune de suficientă experiență, educație, abilitate nativă și cunoștințe pentru a putea acumula bogății fără cooperarea altor oameni. Fiecare plan pe care îl adopți ar trebui să fie creația comună a ta și a fiecărui membru din grupul de consultanță. Poți să-ți creezi propriile planuri în totalitate sau parțial, însă asigură-te că acele planuri sunt verificate și aprobate de membrii grupului tău de consultanță. Dacă primul plan pe care l-ai adoptat nu a funcționat, înlocuiește-l cu altul, iar dacă dă și acesta greș, înlocuiește-l cu încă unul și așa mai departe, până când găsești un plan care funcționează. În acest punct, majoritatea oamenilor eșuează, deoarece nu au perseverența necesară pentru a crea noi planuri care să le înlocuiască pe cele care nu funcționează. Nici cel mai inteligent om nu poate avea succes în acumularea averilor și nici în alt proiect fără a avea un plan practic și fezabil. Nu uita acest amănunt. Când planurile tale nu aduc rezultatele pe care le aștepți. Nu uita că înfrângerea temporară nu reprezintă un eșec definitiv. Acest lucru înseamnă doar că planurile tale nu au fost destul de rezonante. Construiește altele. Ia-o de la capăt. Înfrângerea temporară ar trebui să însemne un singur lucru, și anume că este ceva în neregulă cu planul tău. Milioane de oameni trec prin viață nefericiți și săraci pentru că nu au un plan bine definit pe care să-l urmeze pentru a acumula avere. Succesul tău este direct proporțional cu soliditatea planului tău.
Niciun om nu este cu adevărat înfrânt până nu abandonează în mintea sa. James G. Hale a avut parte de o înfrângere temporară atunci când a încercat prima dată să adune capitalul de care avea nevoie pentru a construi o cale ferată în America din est până în vest, însă el și-a transformat înfrângerea în victorie prin adoptarea unor alte planuri noi. Henry Ford a avut parte de înfrângeri temporare nu doar la începutul carierei sale automobilistice, ci și după ce a urcat în topuri. El a creat planuri noi și a pornit în forță spre victoria financiară. În jurul nostru există oameni care au acumulat averi imense, însă de cele mai multe ori nu vedem decât triumful și trecem cu vederea înfrângerile temporare pe care au fost nevoiți să le depășească înainte de a ajunge acolo unde sunt astăzi. Nici o persoană care adoptă această filozofie nu se poate aștepta în mod rațional să acumuleze averi fără a experimenta înfrângerea temporară. Atunci când apare înfrângerea, accept-o ca pe un semn care îți arată că planurile tale nu sunt rezonante. Recrează-le și încearcă să ajungi la obiectivul tău încă o dată. Dacă renunți înainte ca acest obiectiv să fie atins, înseamnă că ești o persoană care se dă bătută ușor. Un înfrânt nu învinge niciodată și un învingător nu renunță niciodată. Ia această propoziție și scrie-o cu litere mari pe o bucată de hârtie, pune apoi biletul într-un loc în care să-l poți vedea în fiecare seară înainte de culcare și în fiecare dimineață când te trezești. Atunci când alegi membrii grupului de consultanță, încearcă să-i selectezi pe cei care nu iau înfrângerea în serios. Unii oameni consideră în mod prostesc că doar banii pot produce bani. Nu este adevărat. Dorința transpusă în echivalentul ei monetar, prin principiul expus în acest capitol, este intermediarul prin care se produc banii. În sine, banii nu sunt altceva decât materie inertă. Ei nu se pot mișca, gândi sau vorbi, dar pot auzi chemarea celor care îi doresc. Planificarea vânzării de servicii. Planificarea inteligentă este esențială în atingerea succesului. În această carte poți găsi instrucțiuni care să te ajute în acumularea bogățiilor prin vânzarea serviciilor personale. Ar trebui să fie încurajator pentru tine să știi că, practic, toate marile averi au început de la compensații pentru servicii personale sau de la vânzarea ideilor. Ce altceva ar trebui să dea individul în schimbul banilor, dacă nu idei și servicii personale, singurele care îi aparțin cu adevărat? În general, există două tipuri de oameni. Un tip este cunoscut sub numele de lider, iar celălalt sub numele de subaltern. Trebuie să decizi de la început dacă intenționezi să devii lider în domeniul tău sau să rămâi subaltern. Diferența dintre cele două este enormă. Un subaltern nu poate aștepta în mod rezonabil compensația la care este îndreptățit un lider, chiar dacă mulți subalterni se așteaptă la asta. Nu este o rușine, pe de altă parte, să fii subaltern. Nu este nicio laudă, însă, să fii subaltern. O bună parte dintre marii lideri au pornit din postura de subaltern. De fapt, au devenit lideri pentru că au fost subalterni inteligenți. Cu câteva excepții, omul nu poate urma un lider în mod inteligent. Nu poate deveni el Cu câteva excepții, omul care nu poate urma un lider în mod inteligent nu poate deveni el însuși lider eficient. Omul care poate face acest lucru este cel care se transformă cel mai repede într-un lider. Un subaltern inteligent are multe avantaje, printre care și oportunitatea de a dobândi cunoștințe de la superiorul său. Există câțiva factori importanți în leadership. Iată 11 secrete ale leadership-ului. 1. Curajul. Curajul se bazează pe cunoașterea foarte bine a sinelui și a propriei profesii. Niciun subaltern nu-și dorește să fie dominat de un lider care nu are curaj și încredere în sine. Niciun subaltern inteligent
nu va fi dominat de un astfel de lider pentru prea mult timp. 2. Autocontrolul. Omul care nu se poate controla nu va putea niciodată să-i controleze pe ceilalți. Autocontrolul reprezintă un exemplu incredibil pentru subalterni, pe care cei mai inteligenți vor încerca să-l imite. 3. Un ascuțit simț al dreptății. Fără simțul corectitudinii și al dreptății, niciun lider nu poate conduce eficient și nu se poate bucura de respectul subalternilor săi. 4. Capacitatea de a lua decizii ferme. Omul care ezită în luarea deciziilor demonstrează că nu este sigur pe sine. El nu poate conduce pe alții cu succes. 5. Capacitatea de a realiza planuri clare. Un lider de succes trebuie să-și planifice munca și să acționeze în conformitate cu planurile sale. Un lider care acționează după supoziții, nu are planuri concrete și clare, poate fi comparat cu o corabie care plutește fără direcție. Mai devreme sau mai târziu va ajunge să eșueze pe o insulă pustie. 6. Obiceiul de a munci în plus. Una dintre marile calități ale unui lider este necesitatea de a face mai mult decât le cere subalternilor săi. 7. O personalitate agreabilă. Nici o persoană neglijentă și indolentă nu poate deveni un lider de succes. Acest statut impune respect. Subalternii nu vor respecta niciodată un lider care nu are personalitate agreabilă. 8. Solidaritate și înțelegere. Liderul care dorește să aibă succes trebuie să fie solidar cu subalternii săi. Mai mult, el trebuie să-i înțeleagă atât pe ei cât și problemele lor. 9. Atenția la detalii. Un lider de succes trebuie să cunoască detaliile pe care le implică poziția de conducător. 10. Disponibilitatea de a-și asuma responsabilitatea totală. Liderul de succes trebuie să-și asume responsabilitatea totală pentru greșelile și lipsurile subalternilor săi. Dacă încearcă să scape de această responsabilitate, nu va mai fi considerat lider. Dacă unul dintre angajați face o greșeală și se dovedește a fi incompetent, superiorul ar trebui să se simtă direct responsabil pentru acea greșeală. 11. Spiritul de cooperare. Un lider de succes trebuie să înțeleagă și să aplice principiul cooperării, precum și să fie capabil să le inducă subalternilor săi să facă la fel. Poziția de lider cere putere, iar puterea cere cooperare. Există două forme de leadership. Prima și de departe cea mai importantă este leadershipul consimțit, care este în asentimentul subalternilor și se realizează cu sprijinul lor. A doua este leadershipul prin forță, care se realizează fără consimțământul subalternilor și fără simpatia lor. Istoria dovedește că leadershipul prin forță nu poate dura la nesfârșit. Prăbușirea și dispariția dictatorilor și a regilor este cel mai bun exemplu în acest sens. Aceasta este dovada că oamenii nu vor urma la nesfârșit un lider care conduce prin forță. Mussolini, Napoleon, Hitler au practicat leadershipul prin forță. La un moment dat ei au fost îndepărtați de la putere. Leadershipul practicat cu consimțământul subalternilor este singurul care poate dăinui. Oamenii pot urma temporar un lider impus prin forță, însă nu o vor face niciodată pentru totdeauna. Noul tip de leadership are în vedere cei 11 factori descriși în acest capitol, în aceeași măsură în care are în vedere și alți factori. Persoana care va face din acești factori baza poziției sale de lider va avea succes în orice domeniu al vieții. De ce eșuează totuși liderii? Trecem acum la enumerarea greșelilor majore făcute de către liderii care eșuează, deoarece este la fel de important să știm ce să nu facem, cum este important să știm și ce să facem. 1. Incapacitatea de a stăpâni detaliile muncii. Leadershipul eficient solicită capacitatea de organizare și stăpânire a detaliilor.
Niciun lider adevărat nu va fi niciodată prea ocupat pentru a face ceva din ce îi se cere prin prisma poziției sale. Atunci când o persoană, fie ea șef sau subaltern, recunoaște că este prea ocupată pentru a-și schimba planurile sau pentru a da atenție unei situații urgente, își recunoaște de fapt ineficiența. Conducătorul de succes trebuie să fie stăpânul tuturor detaliilor care au legătură cu poziția sa. Asta înseamnă, desigur, că trebuie să știe să delege treburile mărunte subordonaților capabili. 2. Refuzul de a face mici servicii. Liderii adevărați sunt dispuși, atunci când este necesar, să presteze orice fel de muncă pe care le-ar cere altora să le o facă. Cel mai mare dintre voi trebuie să fie slujitorul tuturor. Este un adevăr pe care toți conducătorii capabili îl știu și îl respectă. 3. Pretenția de a fi plătiți pentru ceea ce știu și nu pentru ceea ce fac cu ceea ce știu. Lumea nu plătește indivizi pentru ceea ce știu. Îi plătește pentru ceea ce fac sau pentru ceea ce îi provoacă pe alții să facă. 4. Teama de a nu fi înlocuit de unul din subalternii săi. Liderul care se teme că vreunul din subalternii săi ar putea să îi ia locul, își dă seama că această teamă se va concretiza mai devreme sau mai târziu. Liderul capabil le instruiește pe persoanele din subordine, delegându-le, dacă dorește, orice treabă măruntă pentru a-și îndeplini rolul. Doar în felul acesta poate un conducător să fie în mai multe locuri și să dea atenție mai multor lucruri în același timp. Un adevăr general valabil este că oamenii sunt plătiți mai bine pentru abilitatea lor de a-i face pe ceilalți să acționeze decât pentru propriile eforturi. Prin cunoștințele pe care le deține și prin farmecul personal, un lider eficient poate crește semnificativ eficiența celorlalți și îi poate provoca să facă mai multe servicii de calitate mai bună decât ar putea face fără ajutorul său. 5. Lipsa imaginației. Fără imaginație, liderul nu poate face față situațiilor de urgență și nu poate crea planuri cu ajutorul cărora să îi ghideze eficient pe subalterni. 6. Egoismul. Liderul care își asumă toate onorurile pentru munca depusă de subalternii săi va fi întâmpinat mereu cu resentimente. Un conducător adevărat nu cere niciun fel de onoruri. El se mulțumește doar să remarce onorurile atunci când ele există și să le aducă la cunoștința subalternilor, deoarece știe că mulți dintre ei vor munci mai cu spor pentru a primi prețuire și recunoștință decât ar face-o doar pentru bani. 7. Lipsa de moderație. Subalternii nu vor urma un lider lipsit de moderație. Mai mult, lipsa de moderație în oricare dintre numeroasele ei forme distruge anduranța și vitalitatea tuturor celor care o manifestă. 8. Lipsa de loialitate. Probabil că această cauză ar fi trebuit să se afle în capul listei. Șeful care nu își este loial sieși și asociaților săi, celor de rang mai mare și celor de rang mai mic, dacă el nu își poate menține poziția de conducere menține poziția de conducere prea mult timp. Lipsa de loialitate îl denigrează pe lider și îl face să-și atragă disprețul pe care, de altfel, îl merită. Lipsa de loialitate este una dintre cauzele majore ale eșecului, indiferent de domeniu. Accentuarea autorității. Un lider adevărat conduce prin încurajare și nu prin încercarea de a întipări teama în inimile subalternilor săi. Superiorul care încearcă să-și impresioneze subalternii prin autoritatea sa, încearcă să conducă prin forță. Un lider adevărat se impune numai prin comportamentul său, compasiune, putere de înțelegere și curaj și demonstrează faptul că își cunoaște meseria.
10. Accentuarea titulaturii. Un lider competent nu are nevoie de titulaturi pentru a se bucura de respectul subalternilor săi. Persoana care pune prea mult accent pe titulatura sa nu prea are altceva de scos în evidență. Ușile de la biroul unui șef adevărat sunt deschise pentru oricine dorește să intre, iar biroul său este lipsit de formalități și ostentație. Acestea sunt unele dintre cele mai comune cauze ale eșecului în leadership. Oricare dintre ele este suficientă pentru a produce eșecul. Studiați lista cu atenție. Dacă aspirați la vreo funcție de conducere, asigurați-vă că nu veți face aceste greșeli. E nevoie de lideri în mai multe domenii. Înainte de a termina de citit acest capitol, îndreptați-vă atenția spre câteva domenii prolifice în care există un declin în leadership și în care noul tip de lider poate găsi nenumărate oportunități. 1. Sfera politică este cea mai mare cerere de lideri noi, cerere ce nu indică altceva decât o situație care trebuie rezolvată urgent. 2. Domeniul bancar trece printr-o perioadă de reformă. 3. Industria are nevoie de lideri noi. Pentru a putea rezista, viitorii lideri din domeniul industriei vor trebui să se pregătească pe ei înșiși ca pe niște funcționari publici, a căror datorie este aceea de a-și administra afacerile astfel încât să nu prejudicieze niciun individ sau grup de indivizi. 4. Liderii religioși ai viitorului trebuie să acorde o atenție mai mare nevoilor de moment ale subalternilor, rezolvării problemelor economice și personale ale acestora și o atenție mai mică trecutului sau viitorului. 5. În domeniul juridic, al medicinei și al educației este nevoie de un nou tip de conducere, dar, într-o oarecare măsură, și de lideri noi. Acesta este un adevăr valabil, mai ales în domeniul educației. Un lider va trebui să găsească modalități și căi prin care să învețe pe oameni cum să aplice cunoștințele dobândite în școală. Trebuie să se ocupe mai mult de practică și mai puțin de teorie. 6. Este nevoie de conducători noi chiar și în domeniul jurnalismului. Acestea sunt doar câteva dintre domeniile în care au apărut oportunități pentru lideri și metode de conducere noi. Lumea trece printr-o schimbare rapidă. Acest lucru înseamnă că mass media, care promovează schimbările din comportamentul uman, trebuie adaptată la noua situație. Domeniile despre care am vorbit mai devreme sunt cele care, mai mult ca oricare altele, determină noile tendințe ale civilizației umane. 5 modalități de a obține o slujbă bună. Informațiile care apar în această carte sunt rezultatul concret al mai multor ani de experiență, în timpul cărora mii de oameni au fost ajutați să-și vândă serviciile în mod eficient. Experiența ne demonstrează că următoarele mijloace oferă cea mai directă și mai eficientă metodă de a aduce față în față cumpărătorul și vânzătorul. 1. Agențiile de recrutare a forței de muncă. Este esențial să selectăm doar agențiile cu reputație bună, ai căror director demonstrează cu date rezultatele satisfăcătoare. În orice caz, trebuie să reținem că există foarte puține astfel de agenții. 2. Publicitatea în ziare, publicații cu reclame, reviste și la radio. Mica publicitate îi poate ajuta pe cei care aplică poziții administrative. Ea le poate fi de folos celor care caută să aibă relații de afaceri, deoarece există secțiuni în ziare care ajung foarte ușor în atenția persoanelor potrivite pentru o astfel de slujbă. Anunțul ar trebui pregătit de un expert care știe cum să creeze un text cu impact. 3. Scrisori personale de intenție adresate firmelor sau indivizilor care ar putea avea nevoie de serviciile
pe care le oferi. Scrisorile trebuie redactate și semnate de mână. Odată cu scrisoarea, trebuie să trimiți și o prezentare concisă sau un rezumat al calificărilor tale. Atât scrisoarea de intenție, cât și prezentarea experienței sau a calificărilor trebuie pregătite de un expert. A se vedea instrucțiunile cu privire la informațiile care trebuie furnizate. 4. Solicitarea postului apelând la cunoștințe personale. Când este posibil, solicitantul ar trebui să încerce să se apropie de posibile angajatori prin cunoștințe comune. 5. Solicitarea postului în mod personal. În unele situații poate fi mai eficient ca solicitantul să își ofere personal serviciile potențialilor angajatori, caz în care ar trebui eventual să completeze și o declarație scrisă referitoare la calificările pentru poziția pentru care se prezintă, deoarece potențialii angajatori doresc de obicei să se consulte cu asociații lor în privința unei cereri. Cum să întocmești un curriculum vitae? Această prezentare trebuie pregătită la fel de atent cum își pregătește un avocat pledoaria pentru proces. Trebuie consultat un expert dacă solicitantul nu are experiența necesară în pregătirea acestui gen de prezentări. Comercianții de succes angajează bărbați și femei care înțeleg arta și psihologia publicității pentru a le prezenta marfa. O persoană care are servicii personale de oferit ar trebui să facă la fel. Iată ce informații trebuie să apară într-un curriculum vitae. 1. Educația. Spuneți pe scurt, dar clar, ce școli ați urmat, care este specializarea dumneavoastră și care au fost motivele care v-au determinat să alegeți o astfel de specializare. 2. Experiența. Trebuie să menționați dacă ați avut experiență în poziții similare cu cea pe care o doriți. Descrieți-o complet, dând nume și adrese ale angajatorilor anteriori. Asigurați-vă că evidențiați în mod clar orice experiență specială pe care ați avut-o și care vă recomandă pentru postul pe care îl doriți. 3. Referințe. Practic, orice firmă dorește să știe tot despre realizările anterioare și antecedente posibililor angajați în cazul în care aceștia caută poziții cu responsabilitate. Deci, atașează curriculum CV-ului copii după scrisorile de recomandare primite de la foștii șefi, de la foștii profesori și de la oamenii de seamă a căror părere contează. 4. Fotografie proprie. Atașează-ți o fotografie recentă cu tine. 5. Menționați clar postul dorit. Evită să soliciți un post fără să-l descrii exact. Nu soliciți niciodată un simplu post. Acest lucru indică lipsa specializării. 6. Susțineți-vă calificările pentru poziția pe care o solicitați. Dacă vreți o poziție clar definită, dați detalii complete privind motivul pentru care credeți că sunteți potrivit pentru poziția pe care o doriți. Acesta este cel mai important element care trebuie să apară în solicitarea dumneavoastră. El va determina mai mult decât orice altceva ce aprecieri veți primi. 7. Oferiți-vă să munciți o perioadă de probă. Această sugestie poate părea radicală, însă experiența a demonstrat că adesea merită încercată. Dacă ești sigur de calitățile tale, nu ai nevoie decât de o șansă, aceea de a fi pus la încercare. O astfel de propunere arată că ai încredere în abilitățile tale și ai încredere că aceste abilități se potrivesc poziției pe care o cauți. Asigură-te că oferta ta se bazează pe a. Încrederea că ești potrivit pentru postul pe care îl dorești. B. Încrederea că potențialii angajatori îți vor da postul respectiv după perioada de probă.
Și C. Hotărârea clară de a ocupa acel post. 8. Cunoștințe despre compania unde dorești să te angajezi. Înainte de a solicita un post, încearcă să afli mai multe despre compania la care dorești să te angajezi pentru a te familiariza cu aceasta și include în CV-ul tău cunoștințele pe care le-ai acumulat în respectivul domeniu. Acest lucru îi va impresiona pe potențiale angajatori, indică că ai imaginație și că nu trăiești un interes real pentru poziția pe care o vizezi. Și acum, amintește-ți că nu avocatul care știe cel mai bine legea, ci acela care pregătește cel mai bine pledoaria câștigă. Din moment ce pledoaria ta este bine pregătită, victoria este pe jumătate asigurată. Nu te teme că să îți faci un curriculum prea lung. Angajatorii sunt la fel de interesați de achiziționarea serviciilor de bună calitate ale aplicanților. De fapt, succesul majorității angajaților se datorează în mare parte abilității de a-și selecta subordonații competenți. Amintește-ți un lucru: eleganța în pregătirea CV-ului va indica faptul că ești o persoană meticuloasă. Am ajutat clienți în elaborarea unor dosare de prezentare atât de ieșite din comun, încât s-au trezit angajați fără să fie chemați măcar la interviu. Când ai finalizat CV-ul, asigură-te că este îndosariat cu grijă și scrie pe el următoarele: CV-ul lui Robert Smith, candidat pentru poziția de, să zicem, secretar personal al președintelui, Blank Company Inc. Schimbă coperta dosarului ori de câte ori faci o solicitare pentru un alt post. Această notă personală va atrage cu siguranță atenția. CV-ul trebuie să fie redactat sau fotocopiat elegant pe cea mai fină hârtie pe care o poți găsi și apoi învelit într-o hârtie groasă de tipul celui pentru copertă, dosar, și dosarul trebuie să fie nou, iar numele firmei trebuie să fie menționat corect dacă intenționezi să-l trimiți la mai mult de o companie. Lipește o fotografie de-a ta pe una din paginile CV-ului. Vânzătorii de succes se pregătesc cu grijă. Ei știu că prima impresie este deosebit de importantă. CV-ul tău este vânzătorul tău. Aranjează-l cum se cuvine, iar potențiali angajatori nu vor rămâne indiferenți. Dacă merită să obțineți postul pe care îl solicitați, trebuie să fiți atent la candidatură. Mai mult, dacă te vinzi unui angajator într-o manieră în care să-l impresionezi, vei primi cu siguranță mai mulți bani pentru serviciile pe care le oferi, și asta chiar de la început. Dacă îți cauți un loc de muncă prin intermediul unei agenții de recrutare a forței de muncă, asigură-te că agenții folosesc copii ale CV-ului tău atunci când încearcă să vândă serviciile pe care tu le oferi. Acest lucru îți va aduce o poziție privilegiată atât în ochii agentului cât și în ochii potențialelor angajatori. Găsește o slujbă care să îți placă. Tuturor ne place să avem o slujbă pentru care să fim potriviți. Unui artist îi place să lucreze în acoarele, artizanilor le place să lucreze cu mâinile, scriitorii adoră să scrie. Cei cu talente mai puțin definite preferă afacerile și industria. Dacă America face ceva bine, acel ceva constă în faptul că oferă o paletă largă de ocupații, de la aratul pământului, industria prelucrătoare, la vânzări și altele. 1. Decideți exact ce tip de loc de muncă doriți. Dacă acesta nu există deja, îl puteți crea. Poate. 2. Alegeți compania sau individul pentru care doriți să munciți. 3. Studiați-vă potențialul angajator în ceea ce privește politicile, personalul și modalitățile de avansare. 4.
Prin analiza propriei persoane, a talentelor și a capacităților tale, încearcă să-ți dai seama ce poți oferi și să găsești modalități prin care să vii cu soluții avantajoase, cu servicii, metode de dezvoltare și idei pe care consideri că le poți transmite cu succes. 5. Uită de ideea unui loc de muncă. Nu te gândi dacă există un loc de muncă disponibil. Uită de expresia obișnuită: aveți un loc de muncă pentru mine? Concentrați-vă asupra a ceea ce puteți oferi. Odată ce ai un plan clar în minte, stabilește cu un expert să-l pună pe hârtie într-o formă elegantă și completă. 7. Prezintă CV-ul tău angajatorului, iar restul va veni de la sine. Orice companie caută oameni care pot oferi ceva de valoare, fie ele idei, servicii sau relații. Orice companie are un loc de muncă disponibil pentru o persoană care are un plan de acțiune bine definit, deoarece acesta reprezintă un mare avantaj pentru companie. Această serie de proceduri poate dura câteva zile, săptămâni sau chiar mai mult, însă diferența în materie de venit, de avansare și de recunoaștere a valorii profesionale te va scuti de mulți ani de muncă susținută, prost plătită. Tehnica are numeroase avantaje, cel mai important fiind acela că adeseori te scutește de 1 până la 5 ani din timpul necesar atingerii obiectivului ales. Fiecare persoană care începe sau ajunge la jumătatea drumului în ascensiunea sa, reușește asta prin planificare deliberată și atentă. Partenerul dumneavoastră este publicul. Oamenii care își comercializează serviciile cu succes au observat deja extraordinarea schimbare care a avut loc în relația dintre angajator și angajat. Viitoarea relație dintre angajator și angajații lor va fi mai mult de natura parteneriatului și are 3 componente. 1. Angajatorul. 2. Angajatul. 3. Publicul pe care îl deservesc. Această modalitate de comercializare a serviciilor personale este nouă din mai multe puncte de vedere. În primul rând, angajatorul și angajatul viitorului vor fi considerați colegi angajați, activitatea lor fiind aceea de a servi clienții în mod eficient. În trecut, angajatorii și angajații făceau un troc între ei, duceau cele mai bune negocieri posibile unii cu alții, fără a lua în considerare faptul că în analiza finală ei făceau în realitate negocieri pe cheltuiala celei de-a 3-a părți, publicul pe care îl deserveau. Polițe și servicii, apoi politețe și servicii sunt cuvinte cheie ale comerțului de azi, aplicate mai degrabă persoanelor care comercializează servicii personale decât angajatorului, deoarece la analiza finală, atât angajatorul cât și angajatul său sunt angajații publicului pe care îi servesc. Dacă eșuează în a-l mulțumi, ei plătesc prin pierderea privilegiului de a-i servi. Ne amintim cu toții de vremea în care cititorul contorului de gaz bătea atât de tare în ușă încât aproape o spărgea. Când se deschidea ușa, se năpustea înăuntru neinvitat, cu o privire încruntată care aproape că spunea: "De ce naiba mă faci să aștept?" Toate aceste lucruri s-au schimbat. Acum cititorul contorului se comportă ca un domn care este încântat să se afle în serviciul dumneavoastră. Înainte ca șeful companiilor de gaz să înțeleagă că acest angajat încruntat nu făcea altceva decât să provoace nemulțumiri care nu erau niciodată clarificate, vânzătorii politicoși ai celor ce foloseau petrolul drept combustibil au venit și au deschis o afacere cu caracter religional. În timpul recesiunii au petrecut câteva luni în regiunea minelor de antracit din Pennsylvania,
în vederea studierii cauzelor care au distrus industria cărbunelui. Comercianții de cărbune și angajatorii lor au dus negocierea acerbe unii cu ceilalți și au adăugat costul negocierilor la prețul cărbunelui, până când, într-un final, au descoperit că au oferit o minunată oportunitate fabricanților de dispozitive pentru arderea petrolului și a producătorilor de petrol nerafinat. Aceste exemple sunt destinate celor care au servicii personale de comercializat, pentru că vreau să le arăt că ne aflăm într-un anumit punct și suntem ceea ce suntem datorită propriului comportament. Există un principiu al cauzei și efectului care controlează afacerile, finanțele și transporturile. Același principiu îi controlează și pe oameni și poziția lor economică. 3 metode de evaluare. Elementele care determină succesul în comercializarea serviciilor personale au fost descrise foarte clar. În cazul în care nu sunt studiate, analizate, înțelese și aplicate, niciun om nu își poate vinde serviciile în mod eficient. Fiecare persoană trebuie să fie, la un moment dat, comerciantul serviciilor personale. Calitatea și cantitatea serviciilor făcute și spiritul în care sunt livrate determină în mare măsură plata și durata angajării. Pentru a vinde efectiv servicii personale, ceea ce înseamnă o piață permanentă la un preț satisfăcător în condiții plăcute, individul trebuie să adopte și să urmeze formula CCS, ceea ce înseamnă calitate plus cantitate plus spirit, egal arta de a vinde perfect un serviciu. Amintiți-vă formula CCS, însă faceți ceva și mai important. Transformați aplicarea ei într-un obicei. Haideți să analizăm această formulă pentru a fi sigur că am înțeles exact ceea ce înseamnă. 1. Calitatea. Calitatea serviciilor presupune atenție la fiecare detaliu legat de poziția ta în cea mai eficientă manieră posibilă, cu obiectul eficienței extreme mereu în minte. 2. Cantitatea serviciilor. Cantitatea serviciilor presupune obiceiul de a presta orice serviciu de care ești capabil în orice moment, cu scopul de a crește suma serviciilor prestate prin practică și experiență. Accentul cade din nou pe cuvântul obicei. 3. Spiritul. Spiritul în care prestezi serviciile trebuie interpretat ca fiind obiceiul de a fi agreabil, de a avea un comportament armonios, care va stimula cooperarea din partea asociaților și a colegilor. Deci nu este suficient să vă raportați numai la calitatea și cantitatea serviciilor dacă vreți să întrețineți piața serviciilor dumneavoastră. Comportamentul sau spiritul în care prestați aceste servicii este un factor important, determinant atât în relația cu remunerația pe care o primiți, cât și cu privire la durata angajării. Andrew Carnegie a accentuat acest aspect mai mult decât ceilalți atunci când a discutat despre factorii care conduc spre succes în comercializarea serviciilor personale. El a subliniat din ce în ce mai mult necesitatea de a avea un comportament armonios. A declarat în mod clar faptul că nu va angaja un om, oricât de eficient ar fi el, dacă nu muncește într-un spirit armonios. Domnul Carnegie a insistat ca oamenii să fie agreabili. Pentru a dovedi că a pus mare preț pe această calitate, le-a permis multor oameni care s-au încadrat în standardele sale să devină foarte bogați. Cei care nu s-au încadrat au fost nevoiți să cedeze locul altuia. Importanța unei personalități plăcute a fost subliniată în mod special
deoarece este un factor care îi permite individului să ofere serviciul în stare de spirit potrivită. Dacă individul are o personalitate plăcută și își oferă serviciu prin optimism, va putea compensa deficiențele, atât în ceea ce privește calitatea, cât și în ceea ce privește cantitatea lui. Nimic nu poate înlocui cu succes un comportament plăcut. Preferați să luați sau să dați? Tu preferi să iei sau să dai? Persoana ale cărei venituri sunt asigurate în întregime de vânzarea serviciilor personale nu este mai prejos decât comerciantul care vinde mărfuri. În plus, o astfel de persoană este supusă exact acelorași reguli privind comportamentul ca un negustor care vinde mărfuri. Acest lucru a fost evidențiat deoarece majoritatea oamenilor care trăiesc din vânzarea serviciilor personale fac greșeala de a se considera scutiți de regulile de conduită și de responsabilitățile la care sunt supuși cei care comercializează mărfuri. Timpul întreprinzătorului agresiv a trecut. El a fost înlocuit de întreprinzătorul generos. Valoarea capitalului efectiv al creierului dumneavoastră poate fi determinată prin suma veniturilor pe care le puteți produce prin comercializarea serviciilor personale. O estimare corectă a valorii capitalului serviciilor poate fi făcută prin înmulțirea venitului cu 16,66, în condițiile în care estimăm că venitul dumneavoastră anual reprezintă 6% din valoarea dumneavoastră totală. Dobânda este de 6% pe an. Banii nu valorează mai mult decât mintea, ba uneori valorează mult mai puțin. Mințile competente, dacă sunt puse bine în valoare, reprezintă o formă de capital mult mai dorită decât cea solicitată în conducerea unei afaceri care se ocupă cu mărfuri, deoarece mințile sunt o formă de capital care nu poate fi depreciată definitiv prin recesiuni. În plus, ea nu poate fi furată sau cheltuită. Mai mult, banii care sunt esențiali în conducerea unei afaceri sunt lipsiți de valoare, asemenea dunelor de nisip, dacă nu sunt combinați cu creiere eficiente. 31 de motive care duc la eșec. Cea mai mare tragedie a vieții este faptul că oamenii care încearcă să fie cinstiți eșuează. Drama constă în raportul dintre copleșitoarea majoritatea oamenilor care greșesc și cei care reușesc. Am avut privilegiul să analizez câteva mii de oameni, dintre care 98% erau considerați niște ratați. Analiza mea a demonstrat că există 31 de motive majore care determină eșecul și 13 principii prin care oamenii acumulează averi. În acest capitol voi descrie succint cele 31 de cauze majore ale eșecului. În timp ce parcurgeți lista, încercați să descoperiți câte din aceste cauze ale eșecului stau între dumneavoastră și succes. 1. Moștenirea ereditară nefavorabilă. Se poate face puțin sau nimic pentru persoanele care se nasc cu o deficiență mentală. Această filosofie oferă o singură metodă de depășire a acestei slăbiciuni cu ajutorul grupului de minți strălucite sau a grupului de consultanță. Vreau să precizez totuși că aceasta este singura dintre cele 31 de cauze ale eșecului care nu poate fi corectată cu ușurință. 2. Lipsa unui obiectiv bine definit. Nu există speranță de succes pentru persoanele care nu au un scop, un obiectiv bine definit, spre care să se îndrepte. 98% dintre persoanele pe care le-am analizat nu au avut un astfel de cel. 3. Lipsa ambiției de a depăși mediocritatea. Nu au nicio speranță persoanele indiferente care nu-și doresc să avanseze în viață și care nu sunt dispuse să plătească niciun preț pentru asta. 4. Educația nesatisfăcătoare.
Acest handicap poate fi depășit cu ușurință. Experiența a dovedit că oamenii cei mai educați sunt adesea autodidacți. Este nevoie de mai mult decât o diplomă de facultate pentru ca o persoană să se poată numi educată. O persoană educată este o persoană care a învățat să obțină de la viață ceea ce își dorește, fără a încălca drepturile altora. Educația constă nu atât în cunoștințe teoretice, ci în cunoștințe aplicate efectiv și perseverent. Oamenii nu sunt plătiți pur și simplu pentru ceea ce știu, ci mai ales pentru ceea ce fac cu ceea ce știu. 5. Lipsa autodisciplinei. Disciplina derivă din autocontrol. Asta înseamnă că o persoană trebuie să-și controleze toate trăsăturile negative. Înainte de a putea controla situația de viață, trebuie să înveți să îți controlezi comportamentul. Stăpânirea de sine este cea mai grea muncă pe care o poți face. Trebuie să îți domini firea, dacă nu vrei să te domine ea pe tine. Apoi, dacă te vei privi într-o oglindă, o să-l întrezărești pe cel mai bun prieten, dar în același timp și pe cel mai mare dușman al tău. Probleme de sănătate. 6. Nimeni nu se poate bucura de un succes răsunător dacă nu este sănătos. Multe dintre cauzele problemelor de sănătate depind de stăpânire și de control. Acestea sunt în mare excesul de alimente care îți pot pune în pericol sănătatea. B. Adoptarea unei mentalități greșite prin exprimarea gândurilor negative. C. Practicarea sexului în mod impropriu și abuziv. D. Lipsa efortului fizic corespunzător. E. O rezervă insuficientă de aer proaspăt cauzată de respirația improprie. 7. Influențe nefavorabile în copilărie. Așchia nu sare departe de trunchi. Majoritatea oamenilor cu tendințe criminale ajung așa din pricina mediului nociv și a anturajului dubios din copilărie. 8. Procrastinarea sau amânarea. Aceasta este una dintre cele mai frecvente cauze ale eșecului. Eterna amânare. Stă în umbra fiecărei ființe umane și așteaptă ocazia de a distruge șansele de succes ale individului. Majoritatea dintre noi trec prin viață ca oameni ai eșecului, deoarece așteaptă momentul potrivit pentru a începe să facă ceva care să merite osteneala. Nu așteptați! Momentul nu va fi niciodată potrivit. Pornește de unde ești acum și lucrează cu orice ai la îndemână. 9. Lipsa perseverenței. Majoritatea dintre noi încep bine, însă puțin termină cum au început. Mai mult, oamenii sunt predispuși să renunțe la primul semn de înfrângere. Nu există substitut pentru perseverență. Persoana care face din perseverență motoul său descoperă că eternul eșec va obosi și va pleca. Eșecul nu poate face față perseverenței. Personalitatea negativistă. Nu există șanse de succes pentru persoana care provoacă repulsie prin atitudinea sa negativistă. Succesul vine prin aplicarea puterii, iar puterea este atinsă prin eforturile de cooperare ale altor oameni. O personalitate negativistă nu este cooperantă. 11. Impulsul sexual necontrolat. Energia sexuală este cel mai puternic dintre stimulii care îi pun pe oameni în acțiune. Datorită faptului că este cea mai puternică dintre emoții, ea trebuie controlată prin transfer și îndreptată în altă direcție. 12. Dorința necontrolată de a obține ceva fără a da nimic în schimb. Jocurile de noroc conduc mii de oameni spre eșec. O dovadă a acestui fapt poate fi găsită într-un studiu al prăbușirii Wall Street-ului din 1929, când oamenii
au încercat să producă bani pariind pe creșterea acțiunilor. 13. Lipsa unei puteri de decizie bine definită. Oamenii care au succes iau decizii repede și dacă le schimbă, fac asta foarte greu. Oamenii care eșuează iau decizii dacă le iau foarte greu și le schimbă foarte repede. Indecizia și amânarea sunt frați gemeni. Unde se găsește unul, va fi și celălalt. Exterminați această pereche înainte de a vă lega definitiv de eșec. 14. A avea una sau mai multe dintre cele 6 temeri. Aceste temeri sunt analizate într-unul din capitolele viitoare. Ele trebuie stăpânite înainte de a vă comercializa serviciile, dacă vreți să faceți asta în mod eficient. 15. Alegerea greșită a partenerului de viață. Aceasta este una dintre cele mai frecvente cauze ale eșecului. Legătura căsătoriei creează un contract intim între oameni. Cu excepția cazului în care această relație este armonioasă, eșecul este iminent. Mai mult, va fi o formă de eșec marcată de suferință și de nefericire, care va distruge orice urmă de ambiție. 16. Precauția excesivă. Oamenii care nu își asumă niciun risc sunt nevoiți să se mulțumească de obicei cu ce le dau ceilalți. Precauția excesivă este la fel de rea ca și lipsa acesteia. Ambele sunt extreme de care trebuie să ne ferim. Viața însăși este plină de riscuri. 17. Alegerea greșită a partenerilor de afaceri. Aceasta este una dintre cele mai frecvente cauze ale eșecului în afaceri. În comercializarea serviciilor personale, individul trebuie să acorde mare atenție alegerii angajatorului, care trebuie să fie o sursă de inspirație, un om inteligent și de succes. Noi călcăm pe urmele celor care suntem cei mai apropiați, care ne sunt cel mai apropiați. Alegeți un angajator care merită imitat. 18. Superstiții și prejudecăți. Superstiția este o formă de teamă. Este de asemenea un semn al ignoranței. Oamenii ce reușesc în viață au mintea deschisă, sunt receptivi și nu se tem de nimic. 19. Alegerea greșită a vocației. Niciun om nu poate să facă ceva ce nu îi place. Pasul esențial în comercializarea serviciilor personale este aceea de a selecta o ocupație în care să puteți pune tot sufletul. Lipsa concentrării efortului. Omul bun la toate este rareori bun la ceva anume. Concentrați-vă toate eforturile asupra principalului obiectiv vizat. 21. Obiceiul de a face cheltuieli nejustificate. Cei care își cheltuiesc economiile nu vor reuși în principal pentru că vor sta sub semnul eternei temei de sărăcie. Formați-vă obiceiul de a economisi bani, punând deoparte un anumit procent din venitul vostru. Banii depuși într-un cont bancar îi dau individului o anumită doză de curaj atunci când negociază vânzarea serviciilor personale. Fără bani, omul trebuie să ia ce îi se oferă și să fie bucuros pentru ceea ce a primit. 22. Lipsa entuziasmului. Fără entuziasm, individul nu poate fi convingător. Mai mult, entuziasmul este contagios, iar persoana care are această calitate este de obicei binevenită în grup. 23. Prejudecata. O persoană cu mintea închisă. Spre orice subiect ajunge rareori departe. Intoleranța presupune faptul că o persoană a încetat să dobândească cunoștințe. Cele mai dăunătoare forme de intoleranțe sunt cele legate de religie, cele rasiale și cele referitoare la
diferențele de opinie politică. 24. Excesul sau lipsa de cumpătare. Cele mai dăunătoare forme de exces sunt legate de alimentație, de băuturi tari și de activitatea sexuală. Indulgența în exces, în oricare din aceste cazuri, este fatală succesului. 25. Incapacitatea de a comunica cu ceilalți. Mulți oameni pierd pozițiile și oportunitățile mari pe care le primesc în viață, tocmai din această cauză, mai mult chiar decât din alte motive combinate. Este o greșeală pe care niciun om de afaceri sau un lider bine informat nu o va tolera. 26. Posedarea unei puteri care nu a fost dobândită prin efort propriu. Fiii și fiicele oamenilor bogați și cei care moștenesc bani pe care, de exemplu, nu i-au câștigat. Puterea în mâinile unei persoane care nu a câștigat gradual, este adeseori fatală succesului. Îmbogățirea rapidă este mai periculoasă decât sărăcia. 27. Minciuna intenționată. Nu există înlocuitor pentru sinceritate. O persoană poate minți când și când, forțată de împrejurări, asupra cărora nu are niciun control, fără a suferi însă daune permanente. Nu există nicio speranță însă pentru persoana care minte în deplină cunoștință de cauză. Mai devreme sau mai târziu, faptele o vor ajunge din urmă și va plăti prin pierderea reputației și poate chiar a libertății. 28. Egoism și vanitate. Aceste trăsături sunt asemenea semaforului roșu care îi avertizează pe ceilalți să stea deoparte. Sunt fatale succesului. 29. Ghicitul în locul gânditului. Majoritatea oamenilor sunt prea indiferenți sau prea comozi atunci când vine vorba de a obține elemente cu ajutorul cărora să raționeze corect mai apoi. Ei preferă să acționeze în baza părerilor fondate pe presupuneri sau pe prejudecăți. 30. Lipsa capitalului. Aceasta este cauza comună a eșecului întâlnită în rândul celor care intră într-o afacere pentru prima dată fără rezerve suficiente de capital, care să atenueze șocul greșelilor lor. 31. Altele. Numiți orice cauză specifică eșecului din pricina căreia ați suferit și care nu a fost inclusă în lista de mai sus. În aceste 31 de cauze majore ale eșecului se găsește o descriere a tragediei vieții, ce există, practic, în fiecare persoană care încearcă un lucru și eșuează. Ar fi de ajutor să convingeți o persoană care vă cunoaște bine să treacă în revistă această listă și să vă ajute să vă analizați după cele 31 de cauze ale eșecului. Ar putea constitui un beneficiu să încercați să faceți acest lucru singur. Majoritatea oamenilor nu se pot vedea pe ei înșiși așa cum îi văd ceilalți. Ați putea face parte din această categorie. Și acum hai să vedem cum ne oferim serviciile. Cea mai veche zicală este cunoaște-te pe tine însuți. Ca să poți comercializa o marfă de succes, trebuie să cunoști marfa. Același lucru este valabil și pentru comercializarea serviciilor personale. Trebuie să vă cunoașteți toate slăbiciunile pentru a putea fie să le depășiți, fie să le îndepărtați complet. Ar trebui să vă cunoașteți puterea pentru a putea să o atrageți atunci când vă vindeți serviciile. Vă puteți cunoaște pe dumneavoastră înșive doar printr-o analiză profundă. Nebunia ignoranței în legătură cu sinele a fost afișată de un tânăr care a solicitat poziția de manager la o binecunoscută companie. A făcut o impresie foarte bună până când managerul a întrebat ce salariu dorește. A replicat că nu are o sumă fixă în minte. Asta presupune lipsa țelului bine definit. În acel moment, managerul a spus: te vom plăti cât
atât cât valorezi, după o perioadă de probă de o săptămână, la care viitorul angajat a spus: nu voi accepta, deoarece câștig mult mai mult acolo unde sunt acum angajat, a răspuns solicitantul. Înainte de a începe să negociați o mărire de salariu pentru poziția pe care o ocupați în prezent sau să căutați loc de muncă în altă parte, asigurați-vă că meritați un salariu mai bun decât primiți în momentul acela. Una e să vrei bani, toată lumea vrea mai mulți bani, și alta e să meriți mai mult. Mulți oameni încurcă dorințele cu ceea ce li se cuvine. Cerințele sau dorințele dumneavoastră financiare nu au nimic de a face cu valoarea dumneavoastră. Valoarea este stabilită în întregime de capacitatea de a oferi servicii utile sau de capacitatea de a-i provoca pe ceilalți să ofere astfel de servicii utile. Ați fost promovat anul trecut. Autoevaluarea anuală este esențială în comercializarea eficientă a serviciilor personale, la fel cum este inventarul anual al mărfii. Mai mult, evaluarea anuală ar trebui să dezvăluie o reducere a numărului greșelilor făcute și o creștere a realizărilor. Un individ poate avansa în viață, poate fi constant sau poate să dea înapoi. Obiectivul său ar trebui să fie, desigur, să avanseze. Autoevaluarea anuală va dezvălui dacă ai avansat și dacă da, cât de mult. Acest tip de evaluare va dezvălui de asemenea și regresul pe care l-ai făcut. O ofertă eficace de servicii personale îi cere individului să meargă înainte, chiar dacă progresul este lent. Autoevaluarea ar trebui făcută la finalul fiecărui an, astfel încât să poți include în hotărârile pentru anul nou orice îmbunătățire pe care evaluarea o indică drept necesară. Fă acest inventar răspunzând la următoarele întrebări și verificând răspunsurile cu ajutorul unei persoane care nu îți permite să greșești cu privire la exactitatea lor. 28 de întrebări foarte personale. 1. Mi-am atins obiectivul propus pentru acest an. Trebuie să aveți un obiectiv bine definit, care trebuie atins în fiecare an, ca parte a obiectivului major al vieții tale, dumneavoastră. 2. Am livrat servicii de cea mai bună calitate posibilă sau aș fi putut îmbunătăți aceste servicii. 3. Am livrat servicii în cea mai mare cantitate de care sunt capabil. 4. M-am comportat așa cum se cuvine și am fost întotdeauna cooperant. 5. Am permis ca obiceiul procrastinării, adică amânării, să îmi scadă eficiența și, dacă da, în ce măsură? 6. Mi-am îmbunătățit personalitatea și, dacă da, în ce mod? 7. Am fost perseverent în urmărirea planurilor până la finalizarea lor. 8. Am luat decizii prompte și categorice în toate împrejurările. 9. Am permis uneia sau mai multora dintre cele 6 temeri fundamentale să-mi scadă eficiența. 10. Am fost excesiv de precaut sau indiferent. 11. Relațiile mele cu partenerii de serviciu au fost plăcute sau neplăcute? Dacă au fost neplăcute, vina a fost parțial sau în întregime a mea. 12. Mi-am risipit energia prin lipsa de concentrare asupra efortului. 13. Am fost deschis și tolerant. 14. În ce sens mi-am îmbunătățit abilitatea de a oferi servicii? 15. Am depășit măsura. 16. Am dat dovadă în mod direct sau indirect de vreo formă de egoism. 17. Comportamentul meu față de asociați a fost unul care să impună respect. 18.
opiniile și deciziile mele s-au bazat pe presupuneri sau pe acuratețea analizei și pe gândire. 19. Mi-am planificat timpul, cheltuielile și veniturile și am fost consecvent cu aceste planificări. 20. Cât timp am consacrat încercărilor neprofitabile, timp pe care l-aș fi putut folosi în scopuri mai bune? 21. Cum îmi pot replanifica timpul și schimba obiceiurile pentru a fi mai eficient în anul următor? 22. M-am făcut vinovat de vreun comportament care nu a fost aprobat de conștiința mea? 23. În ce mod au fost superioare din punct de vedere al calității și al cantității serviciile pe care le-am prestat în comparație cu cele pentru care am fost plătit? 24. Am nedreptățit pe cineva și dacă da, în ce mod? 25. Dacă aș fi fost cumpărătorul propriilor servicii, aș fi fost satisfăcut pe parcursul anului de achiziție a mea? 26. Fac ceea ce îmi place, ceva către care am înclinație și dacă nu, de ce? 27. Cumpărătorul serviciilor mele a fost mulțumit de prestația mea și dacă nu, de ce? 28. Unde mă situez în raport cu principiile fundamentale ale succesului? Faceți această evaluare în mod corect și cinstit și dați-o la verificat unei persoane care este suficient de curajoasă pentru a o corecta cu precizie. Acum, după ce ai citit și asimilat informațiile furnizate de acest capitol, ești pregătit pentru a crea un plan practic în scopul comercializării serviciilor tale personale. În acest capitol vei găsi o descriere adecvată a fiecărui principiu esențial în planificarea vânzării serviciilor personale, inclusiv a atributelor principale ale calității de a conduce, cele mai frecvente cauze ale eșecului în modul de conducere, o descriere a oportunităților care apar pentru a ajunge la conducere, principalele cauze ale eșecului în toate domeniile și întrebări importante care ar trebui folosite pentru autoevaluare. Această prezentare extinsă și detaliată a fost expusă de-a lungul întregului capitol, deoarece vor avea nevoie de ea toți cei care trebuie să înceapă acumularea bogățiilor prin comercializarea serviciilor personale. Cei care și-au pierdut averile și care abia au început să câștige bani nu au altceva de oferit în schimbul bogățiilor decât serviciile personale. De aceea este esențial ca ei să aibă la dispoziție informația practică necesară comercializării serviciilor în modul cel mai avantajos. Asimilarea completă și înțelegerea informației transmise aici vor fi de folos în comercializarea serviciilor personale ale unui individ și îl vor ajuta să devină mai analitic și mai capabil în cunoașterea oamenilor. Informația se va dovedi neprețuită pentru directorii angajați, pentru managerii de resurse umane și pentru alți directori însărcinați cu selectarea angajaților și cu menținerea eficienței organizațiilor. Dacă vă îndoiți de această afirmație, testați corectitudinea răspunzând în scris la cele 28 de întrebări din secțiunea de autoevaluare. Acum că am analizat principiile prin care pot fi acumulate bogățiile, ne întrebăm în mod natural unde poate găsi individul oportunități favorabile pentru a aplica aceste principii. Foarte bine, haideți să facem un inventar și să vedem ce oferă Statele Unite ale Americii persoanelor care caută bogății, fie ele mari sau mici.
Pentru început să ne amintim că trăim într-o țară în care toți cetățenii care respectă legea se bucură de o libertate de gândire și de exprimare neegalate niciunde în lume. Mulți dintre noi nu au făcut niciodată un inventar al avantajelor acestor libertăți. Nu am comparat niciodată libertatea noastră nelimitată cu libertatea răstrânsă din alte țări. Aici avem libertatea de a gândi, de a ne bucura de educație, de a ne alege religia, viziunea politică, libertatea de a ne alege domeniul în care dorim să facem afaceri, profesia, libertatea de a acumula și a deține toate bunurile pe care reușim să le acumulăm și de a ne alege locul de rezidență, persoana cu care dorim să ne căsătorim, de a avea drepturi egale pentru toate rasele, de a călători dintr-un stat în altul, de a alege ce mâncăm și de a ne stabili orice scop în viață pentru care ne-am pregătit, chiar și acela de a candida la președinția Statelor Unite. Noi avem și alte forme de libertate, însă această listă ne va oferi o perspectivă clară asupra celor mai importante dintre ele. Acest avantaj al libertății este evident deoarece Statele Unite reprezintă singura țară care garantează fiecărui cetățean, fie nativ, fie emigrant, o astfel de listă generală și variată de libertăți. Apoi vreau să enumăr câteva dintre binecuvântările pe care ne le oferă libertatea nelimitată. Luați, de exemplu, familia americană obișnuită, adică familia cu venituri medii, și aduceți beneficiile disponibile pentru fiecare membru, beneficiile disponibile pentru fiecare membru al familiei pe acest pământ al oportunității și al abundenței. Alături de libertatea de gândire și de acțiune, ei au libertăți în ceea ce privește alimentația, vestimentația și adăpostul, cele trei necesități elementare ale vieții. 1. Alimentația. Datorită libertății noastre generale, familia americană obișnuită are la dispoziție cele mai alese feluri de mâncare care pot fi găsite oriunde la prețuri accesibile. Îmbrăcămintea. Oriunde în Statele Unite, femeia cu cerințe obișnuite în materie de îmbrăcăminte se poate îmbrăca foarte confortabil și îngrijit, cu mai puțin de $500 pe an, iar bărbatul obișnuit la fel sau chiar mai puțin. Adăpostul. O familie obișnuită locuiește într-un apartament confortabil, încălzit corespunzător, luminat cu energie electrică și dotat cu gaz. Pâinea prăjită la micul dejun este pregătită într-un prăjitor electric, care costă doar câțiva dolari, iar în apartament se face curățenie cu un aspirator electric. Apa caldă și apa rece sunt disponibile tot timpul, la bucătărie și la baie. Mâncarea este păstrată în frigider care funcționează cu electricitate. Soția își ondulează părul, spală rufele și le calcă cu ajutorul echipamentelor electrice, ușor de utilizat, prin simpla lor conectare la priza din perete. Soțul se bărberește cu un aparat electric și, dacă dorește, are parte de divertisment. În toată lumea, 24 de ore pe zi pentru o sumă modică, doar pentru învârtirea unui buton de la radio sau televizor. Mai sunt și alte echipamente în acest apartament, dar lista de mai sus vă va oferi o idee concretă despre unele din probele concrete de libertate de care se bucură americanii. Doar cele trei necesități de bază, mâncarea, îmbrăcămintea și adăpostul, au fost menționate. Cetățenii americani obișnuiți au și alte privilegii și avantaje disponibile în schimbul unui efort modest care nu depășește 8 ore pe zi de muncă. Americanul obișnuit are siguranța drepturilor de proprietate, avantaj care nu se mai găsește în nicio altă țară din lume. Își poate depune bani într-o bancă având siguranța că îi va proteja guvernul dacă banca dă faliment. Dacă un cetățean american dorește să călătorească dintr-un stat în altul, nu are nevoie de pașaport sau de permisiunea nimănui.
poate pleca și se poate întoarce oricând dorește. Mai mult, el poate călători cu trenul, automobilul personal, autobuzul, avionul sau vaporul, în funcție de buzunarul propriu. Capitalul de bază. Auzim des politicienii care proclamă libertatea Americii atunci când solicită voturi, dar rare ori își fac timp sau dedică efort analizei unei surse sau naturii acestei libertăți. Deoarece nu sunt egoist, nu am resentimente de exprimat, nu am argumente ulterioare de menționat. Am privilegiul de a trece de la o analiză sinceră a acelui ceva atât de misterios, de abstract și foarte greșit înțeles, care îi oferă fiecărui cetățean al Americii mai multe binecuvântări și mai multe oportunități pentru a acumula bogății, mai multă libertate de orice natură decât poate fi găsită în oricare altă țară. Capitalul. Am dreptul să analizez sursa și natura acestei puteri nevăzute, deoarece îi cunosc și i-am cunoscut de mai bine de un sfert de secol pe mulți dintre oameni care au organizat această putere și pe mulți dintre cei care sunt acum responsabili pentru întreținerea ei. Numele acestui misterios binefăcător al omenirii este capitalul. Capitalul nu reprezintă doar bani, ci grupuri organizate de oameni inteligenți care pun la punct mijloace de a folosi banii în mod eficient pentru binele lor și a celorlalți. Aceste grupuri sunt formate din oameni de știință, educatori, chimiști, inventatori, analiști în afaceri, experți în publicitate, experți în transport, contabili, avocați, medici și atât femei cât și bărbați care au cunoștințe de specialitate în domeniile industriei și afacerilor. Ei au inițiat, au experimentat și au deschis noi domenii. Ei susțin facultățile, spitalele, școlile publice, construiesc drumuri bune, publică ziare, acoperă cele mai multe costuri ale guvernului și au grijă de o multitudine de detalii esențiale pentru progresul umanității. Pe scurt, capitaliștii sunt creierile civilizației, deoarece ei furnizează întregul material de la baza educației și al progresului uman. Banii deținuți fără gândire sunt întotdeauna periculoși. Utilizați corespunzători însă sunt cel mai important fundament al societății. Vă puteți face o vagă idee asupra importanței capitalului organizat, încercând să vă imaginați că sunteți împovărat cu responsabilitatea de a-i pregăti familiei un mic dejun simplu, fără a avea un ban. Pentru a le oferi membrilor familiei ceai, trebuie să faceți o excursie în China sau în India. Ar trebui. Ambele aflate la distanțe mari de America. În cazul în care nu sunteți un foarte bun înătător, veți obosi înainte de a ajunge la destinație. Însă și dacă ați reuși, ați avea o altă problemă. Ce ați putea oferi în schimbul banilor, dacă ați avea, în locul banilor, dacă ați avea rezistența fizică de a înnota peste ocean? Pentru a face rost de zahăr, va trebui să faceți încă o excursie în not până în Cuba sau o plimbare lungă până în regiunile din Utah, unde se cultivă trestia de zahăr. Dar chiar și atunci v-ați putea întoarce cu mâinile goale, deoarece pentru a produce zahăr sunt necesari bani și efortul organizat, ca să nu mai vorbim despre ceea ce se cere pentru rafinare, transport și livrarea lui pe masa oricărei familii din Statele Unite. Ouăle pot fi livrate destul de ușor de la fermele din apropierea New Yorkului, dar va trebui să faceți o plimbare lungă până în Florida și înapoi,
înainte de a putea servi 2 pahare de suc de grapefruit. Ar urma încă o plimbare în Kansas sau într-o altă regiune a țării unde crește grâu, ca să faceți rost de pâine. Biscuiții Rappelled Wheat vor fi omiși din meniu, deoarece nu vor fi disponibili decât prin munca unei echipe de oameni instruiți și cu mașinării potrivite, iar toate acestea necesită capital. Ați putea pleca în not spre America de Sud, de unde ați putea culege câteva banane, iar la întoarcere ați putea face o scurtă plimbare până la cea mai apropiată fermă care are lăptărie, pentru a lua niște unt și smântână. Abia atunci familia dumneavoastră va fi pregătită să se așeze la masă și să se bucure de micul dejun. Pare absurd, nu-i așa? Ei bine, procedura descrisă ar fi singura cale posibilă care ar putea fi prin care ar putea fi furnizate aceste alimente simple dacă nu am avea un sistem capitalist. Civilizația este clădită pe capital. Suma de bani cerută pentru construirea și întreținerea căilor ferate, dar și a vapoarelor folosite pentru livrarea unui simplu mic dejun, este atât de mare încât zdruncină imaginația individului. Poate ajunge la sute de milioane de dolari, ca să nu mai vorbim de armatele de angajați instruiți care administrează navele și trenurile. Dar transportul reprezintă doar o parte din cerințele societății moderne capitaliste. Din America, înainte de a avea ceva de transportat, trebuie să avem ceva de crescut din pământ, de fabricat și de pregătit pentru piață. Toate acestea necesită alte milioane de dolari pentru echipamente, mașinării, comercializare și pentru salariile milioanelor de femei și bărbați angajați. Vapoarele și căile ferate nu răsar din pământ și nu funcționează automat. Ele vin ca răspuns la solicitarea societății prin muncă, ingeniozitatea și abilitățile organizatorice ale oamenilor care dau dovadă de imaginație, încredere, entuziasm, hotărâre și perseverență. Acești oameni sunt cunoscuți sub numele de investitori. Ei sunt motivați de dorința de a construi, de a dobândi, de a face servicii folositoare, de a avea profit și de a acumula bogății. Deoarece întreprind servicii fără de care nu ar exista civilizația, au șanse de a acumula bogății mari. Pentru a simplifica lucrurile și a mă face pe deplin înțeles, voi adăuga că acești investitori sunt aceiași oameni pe care mulți dintre noi i-am auzit vorbind de la pupitrele oratorice. Sunt aceiași oameni pe care radicaliștii, cămătarii, politicienii necestiți și liderii care mituiesc forța de muncă îi numesc răpitori de interese sau cei de pe Wall Street. Nu intenționez să prezint un rezumat în favoarea sau împotriva vreunui grup de oameni sau vreunui sistem economic. Scopul acestei cărți, scop căruia i-am dedicat cu încredere mai mult de un sfert de secol de viață, este acela de a le prezenta tuturor celor interesați cunoștințe din cea mai solidă filozofie prin care indivizii pot acumula bogății în orice cantitate își doresc. Am analizat aici avantajele economice ale sistemului cu scopul de a demonstra următoarele. 1. Toți cei care caută bogății trebuie să recunoască și să se adapteze sistemului care controlează apropierea abundenței, fie ea mare sau mică. 2. Există și un revers al medaliei, reprezentat de partea opusă a imaginii arătate de politicieni și demagogii care întunecă în mod deliberat problemele pe care le ridică, prin referirea la capitalul organizat ca și cum ar fi ceva otrăvitor. Aceasta este o țară capitalistă, care a fost dezvoltată prin folosirea capitalului, iar noi, cei care cerem dreptul de a ne bucura de binecuvântările libertății și ale oportunității, cei care căutăm să acumulăm bogății aici, știm că bogățiile și oportunitățile n-ar exista dacă n-ar fi fost capitalul organizat. Există o singură metodă demnă de încredere prin acumularea și reținerea în mod legal a bogățiilor,
prin prestarea de servicii utile. Nu a fost creat niciun sistem prin care oamenii să dobândească bogății în mod legal, prin simpla forță a numerelor sau fără a da înapoi o valoare echivalentă într-o formă sau alta. Bogăția e pretutindeni, ocazii se găsesc peste tot. America oferă toate libertățile și toate oportunitățile de acumulare a bogățiilor pe care le poate solicita orice persoană onestă. Atunci când individul merge la vânătoare, el caută ținuturile în care vânatul se găsește din belșug. Când caută bogății, se aplică în mod natural aceeași regulă. Dacă ceea ce căutați sunt bogățiile, nu treceți cu vederea posibilitățile unei țări ale cărei cetățeni sunt atât de bogați încât doar femeile cheltuiesc anual peste 200 de milioane de dolari pe rujuri, farduri, cosmetice. Dacă ceea ce căutați sunt banii, luați în considerare cu prudență o țară care cheltuiește anual sute de milioane de dolari pe țigări. Nu vă gândiți să plecați dintr-o țară ale cărei populații de bunăvoie și chiar cu înflăcărare risipește anual milioane de dolari pe fotbal, basket și lupte pe bani. Amintiți-vă de asemenea că aceasta este doar partea care ne permite accesul către acumularea bogățiilor. Au fost menționate doar câteva dintre obiectele de lux sau prea puțin necesare, dar amintiți-vă că afacerea producerii, a transporturilor și a comercializării acestor câteva articole sau mărfuri asigură un loc de muncă multor milioane de bărbați și femei care primesc lunar mai multe milioane de dolari pentru serviciile lor și îi cheltuiesc în voie atât pentru obiectele de lux cât și pentru necesități. Amintiți-vă cu precădere că în spatele tuturor acestor schimburi de mărfuri și de servicii personale se află o multitudine de oportunități de acumulare a bogățiilor. Aici intervine ajutorul libertății noastre, a americanilor. Nu există nimic care să vă oprească pe voi sau pe oricine altcineva să depuneți un anume efort pentru a duce la îndeplinire aceste afaceri. Dacă un individ are un anumit talent, o anumită înclinație, ori experiență, poate acumula bogății în cantități mari. Cei mai puțin norocoși le pot acumula în cantități mai mici. Oricine își poate câștiga existența în schimbul unor ore de muncă. Să facem un rezumat. Oportunitatea a apărut în fața dumneavoastră. Gândiți-vă la ce vă doriți. Creați-vă planul, apoi puneți-l în aplicare și urmăriți-l cu perseverență. America, țara capitalistă, se va ocupa de restul. Vă puteți baza pe asta. Capitalista America îi va asigura fiecărei persoane oportunitatea de a presta servicii utile și de a aduna bogății direct proporționale cu valoarea serviciilor oferite. Sistemul nu neagă nimănui acest drept, însă nu poate promite ceva în schimbul la nimic, deoarece însuși sistemul este irevocabil controlat de legea economiei, care nu recunoaște și nu tolerează pentru mult timp, pentru că așa, să primești ceva fără să dai nimic în schimb.